Eu am pus pe box un par de vin, l-ați văzut. Acolo e jos. Da, bun. Mississippi. Tu faci stai pe boxă, mă? Nu mă, pun asta. Mississippi. Dacă avem aici un vin, mă. Dacă avem trei camere, uite și aia avem acolo. Bă, e bună ideea asta cu trei camere cu aia. Să-mi bag fără acum cu două camere măcar. Tu ești bun cu trei camere. Mă, ce bă, vându mie în hal. Băi, ai dat play la tăl cu aia. Da, sigur. Bă, trebuie să mergem după apă la baie cu aia. Dar de unde? Din... tragem apa și scoatem apa. Nu mă, dăm biuvetă, foarte. Nu ai și trajeta, dar ce ești, la fântână, la baie, în plan? Too much love. Vai, din gula mea, n-am făcut asta de... din copilărie, am vrut să zic, în plan, fii atent cum o trag. Deci ca să vă explic. Mă doare în pulă ce fac. Eu stăteam cu asta și făceam așa. Și nu știam de ce dracu nu se deșurubea. Trebuie să o ridic. La ragaș pe bere 7. Nu mai trebuie după apă. Ia apa, apară. Nu, coaie, la baie. La baie apa, mă. Nu se leg. Bă, lasă-mă, văd că mai duci două lini. De ce scrie pe flobul caldii? Dă-le, mă, dracu, dă pe jos, nu chestia ai un... Fratele meu, ai onoarea să mi faci introducerea. Cred că mă duc la apă. Da, nu mei tu. Da, fumăm așa dacă vrei. Deschidem ușa. Hă? Asta sperăm să obțin. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la Aragaz pe bere 2. S-a auzit asta după vreo 7 ani sau cât o trecut. El e Teddy, vărul meu. Ai apărut la 20 de bere sau toaster, așa-i? Și Eco a zis că luăm o plită. Asta e aragazul nostru, momentan. Poate facem ceva din mâncarea lui, poate nu. Eu vine că e mixerul. Da. O zis te dică. L-a prins, încălzește și... Oh. Așa e mai bine, că se mai aproape. Mă, nu mă, stai aia bagă te de acolo în colț. La bag. Nu, că dacă stăm... Uite mă, dacă se pune el acolo. Bine, doriți. Trebuie să aduc o spune, uite cum stau cu bărbi. Băi, eu nu te pot lua în serios. Nu mai că vedeam un scaun mai înalt. Că... Așa trebuie să fie clipul ăsta. Ai mirosit apa. Ce până te așteptai să fie? Deci se poate fuma aici, frate. Da, poate, pe dar ce zici, mâna mea, mă, să-mi bag pula. Cum ești, dracu? Viața trebuie să fii manipulator. Da. E mai mult pula decât la tot. Uite, am vrut să mă piș aici, mă. Aici. Te-ai văzut, mă, că am vrut să mă piș aici. Să fac. Eco, deschis ușa și-a vrut să se piș aici, la. Câteodată se mai întâmplă mă și din astea. Să știți că astea sunt ocazii destul de rare când noi fumăm la studio. Și de asemenea, dacă nu ați fost martor la primul aragaz pe bere, probabil o să vă gândiți, mamă ce bețivi sunt ăștia aici, uitați-vă la primul aragaz pe bere, să înțelegeți care-i vibe-ul la... Doamnelor și domnilor, bine ați venit la noul meu episod. Au... Mai trebuia să zic asta. Zici că stai în genunchi cu nu mă pot lua serios. Ți-ai zis că mă plec sumos, îmi pula. Aia ce la mine am brațe. Te-ai de astăzi mi-am băgat degetul în curș și l-am învârtit. Ce deget mă, sticla de bere bastă tine? Sticla mi-ai băgat și-o și băut-o după aia. Ați-o plăcut? Eu mă căcam pe mine între timp. De ce eviți întrebarea? Ce? Dacă mi-a plăcut? Da, eu vă zic. Așa am simțit o vibrație, un vibe. Am zis, mamă ce mă fute la seara asta. Te-ai auzit? Tu ai auzit gluma lui Teddy? Nu, ce-a zis? Uite, la sobră. Uai, caldi aici. Are glumă cu azi. Da, caldi. Caldi pe aia. La caldi, mă! N-am văzut asta cu azi. E 3 ani. E 3 ani, de cât e aici. Plouă, mă! Da, și eu mă pișam între timp, asta vrea să zic. Plouă peste inima mea. Că și ce n-aș pas zic, e piș în contravântul ăia, ați încercat vreodată. Noi avem aici un șanț, bine, avem și Budă, dar nouă e mai lejer să mergi în pijam un șanț ca bețivii. Cred că-s pișat pe mine. Da, s-a pișat pe mine. Să mai întâmplă. Să dai un pas. Eu pot să spun că dacă a plouat, pot să te scoți cu scuza aia că a plouat un pic pe pantalonii tăi. Da, nu, că eu nu sunt pervers. A plouat un pic din pula mea pe pantalonii tăi. Coaie, m-am îmbătat și am zis la băieți, am zis, e momentul să începem să filmăm. Ideea e că... m-am pilit, mă. Asta e la aragaz, pe bere asta era gazul. Asta era gazul mânduit. Noi poate o să preparăm ceva din mâncare. Poate nu, poate blighe. Voi... Duci blighe, mă. Dă-le-mi pula mea de blighe. Poate o să stăm aici și o să vorbim jumate de oră și nu o să iasă nimica. Probabil. Dar am luat ceva ramen picant, poate și gătim ceva ramen picant. Aduc ramen? Da, e da drumul, coi. La ce? La oală? Învârtit butonul ăla din partea ta. Bă, nu explodează. Ba da, deci nu sară în ochi.
Acolo e, pe 3, pe 4, pe 5, pe 4. Aveți aici ceva gheț acolo în... Nu e gheț, aia e calcă. Am uitat tipul așa. Bă, ne vedem bine, tăzi, cred că e pe tine mai mult acolo. Mere, cumva. Să mă, tu ai dat drumul? Tu ai dat drumul, coaie. A, pe ăsta? Îi dai pe mere? Da, coaie. De ce miroase a petarde? O să pun de ceva? Băi, eu nu știu nimic sigur. Coaie, miroase a petarde. Faceți careva o glumă? Nu miroase a petarde, tu ești petarde. Puchea căcat acum, coaie. Îmi pare rău. Ia, frații mei, ce am luat aici. Deci... Asta 2X Spicy. Asta ne-a fugit Dumnezeu, hai, ne-a fugit Dumnezeu. De tăți banii, mă. Am luat două din astea. S-am mai luat două, nu știu ce e asta, că n-am mai mâncat niciodată până acum. Aia e periculos. Asta e super spicy. Măi, eu din asta am mâncat. Vrei să mâncat? E periculos. Da, astea e, nu poți mânca. Serios, mă? Dar bun, o să mâncăm așa roșie. Dar, dacă tot facem așa un fel de mukbang în seara asta, ia ce surpriză. Ce e ăla, coi? Știi ce? Vin de orez, în pula mea. Vin de orez, mă! S-a văzut alerg, mă, vin de orez! Sojo de grapefruit. Asta nu știu ce e, deci habar n-am. E un fel de vin, cred că. Nu știu, nu. Are vreo 11% sau 10% alcool. E bun, e bun, dar nu mai aveau de căpșuni sau de ce și-am luat din asta. Și-a să dea de la chinești, pe de la coreeni, mă. Coreeni. Și desigur mai avem două bături. Doar cola, coaie, normal. Cu Pikachu și cu Psyduck, mă. Shaolin Showdown. Și la ce e, bere? Da, știi care e faza? Că nu știu ce e. Am luat... Ce faină două am râda, am râs ca un psihopat. Scuzați. Ne-am văzut acolo în raft și am făcut... și le-am luat. Acasă, unde? Și poate o contribuit asta la faptul că nu mi-au dat oamenii punga până n-am, nu le-a apărut că e aprobat. Da, eu am venit transferul cu cardul. Aici, Iapa. Vezi, ești pe sudră și pe stânga aia e ideală. Bă, îi suc Pikachu. Suc pican. Suc pican. Suc Pokémon Psyduck. Asta cred că e suc, mă. Am luat suc. Puțin se încălzește. Și doamnelor și domnilor, ce-am făcut noi în perioada asta? Nu a făcut nimeni în veajă. Ce-am făcut? Am belit pula. Trei luni în continuu. Îndeptim oamenii care așteaptă albumul. Da, bază. Da. Dar vezi pe spate cât are alcool. Cât e baharea bună ea? Bă, bată-te, Dumnezeu, că te-ai apucat dinaintea mea. 16. O fuchi Dumnezeu. Măcar eu să faci la codrin cu ceva în viața asta. Cu ce? Cu curul. Ia. Ce mă fute asta în weekend-ul, mă... Nu. Nici măgar nu trebuie să mai... Dă-mi dis dacă poți așa, imagine. Nu mai ai cum așa. Dacă vrei să câștigați în disul meu și spune, sub pula, mă, scoate fa. Tu ți-ai dat un dis ca 8 Mile cu Eminem, tu ai dat ăla la Pyramid. Da, da, da. Te șorez. Eu șorez. Între coreeni, japonezi, chinezi. Cum e? No, două să o gustăm și noi. Ia. Da, păi da să mă cum e. Sucă la din juice, mă. Din juice, juice, ia. Da, ne mașină. Dai un pic să te gust. Vezi că ardea. De timp... Ardei. Să fute Dumnezeu cu oala asta. Tu vrei să ții alea înăuntru? Facem așa? Nu, înăuntru. Alea păstă. Apa păstă. Apa păstă. Am înțeles, mă. Cu arma arbă. Arma arbă la mie de... Bă. Așu cu începe. Dar de ce nu mi-a... Nică și pe Adidas mi-a dat, mă, nu s-a lăsat. Dar de ce nu mi-ai zis că începe? Ia cheia de la Mercedes. Da, eu am început. Deci mi-ai rocat, Teddy, mă, că el măcar o țăpa pe beton, mă. Ia cu șervețea aia de spatele două, frate. Că le-am adus pregătite pentru așa ceva. De aici. Stai așa. Atât. Doamnelor și domnilor, o să fie un episod blană în care o să ne vegheți a 11.000 de oară beat. Beți? Dar n-ați fi ghicit că ne vedeți. N-ați fi ghicit. Da, dacă o să vedeți clipul ăsta la început, o să ziceți, mamă, să nu-ți beți. Bă, chiar nu cred, nimă, că ți-ai dat... Ah, am crezut că e... Dar tine pe pachetul dat. Coaie, dar ai turnat ceva, să mă vă să spart apa. Care mânca asta, îi dau 6 lei. Dă-mi. Bă, ce zi? Am văzut bani. Ce zi? Bă, pute-te, Dumnezeu! Dă bani. Și am trebuit să-ți dau... Dar n-ai mâncat. Ce înseamnă a mânca? Dar amestec cu tu acum, ai încurgitat-o? Îți dau eu 7 lei dacă urmiți. Ui, încurgitat-o, ai văzut? Cum au cuvinte? Îți dau 10 lei și ne mai înțelegem, măi. Mulțumesc frumos, frate. Și dacă mănânc eu aia, îmi dai 10 lei. Ideea e că ăia oricum trebuia să-ți dea. Da, îți dau. Ăia oricum trebuia să-ți dea, mă. Don't ghiți.
Ai nu cum trebuia să-ți dea 10 lei, gen. Da. Ce-a făcut? Nu. Voi vă dați seama că tot aburul ăsta înseamnă apă evaporată, nu? Deci dacă o să iei pici în rigips în cap. Deci dacă mai stăm așa vreo jumătate de oră, probabil nu o să mai existe apă aici. Bă, ia, clocotier și coaie. Coaie, clocotier și mă. Fă, deschide alea, deschide. Păi clocotești vreo 10 minute. Coaie, deschide alea. Păi am încercat să fac înainte să cad. A, da. A, da. A, da, mă. Era și eu acolo. De acolo am fost, mă, când ai zis aia. Dacă îmi dai păstă mâini, strig. Da, pune-o jos mai bine. Pune-o jos. Da, las-o. De pune tu, coaie, tu încep. Stai. Vezi că plita mea, oprește plita, că luăm foc cu aia aici. Oi de pula mea. Atâta. Da, vedeți că noi pe viitor poate ne deschidem și un bazooka pub. Uai, ce ar fi fain, mă. Numai cu ramen. Da. Am primit mail de la Cora Digest. De la Digest am primit mail, coi, nu știu ce am făcut. Nu știu. Bă, deci, furcoiță. Și un super picant pentru mie, dacă nu știu care e. Oi, ce-a făcut Dumnezeu, nu mă zic. Crezi că e mai rău ca asta? Oi, ce-a făcut Dumnezeu, zic. Nu cred că e mai rău. Am adus trei furculițe astea, mă. Așa, bă, oprița aia e oprită, da? Oprită, dar zici că 17 oameni la masă, așa e curasa asta. Mie mi-ar plăcea să fie foarte bună asta, dar nu e. Eu știu. Stai, mă, mai bun stai, fără mă, apă, faceți mă. Mai întâi și ramenul meu, nu mâncați așa fără mine. Eu nu mănânc, să nu mănânc. Apă lângă. Eu nu mănânc, dar asta se și că cel mai bun e așa fără apă, așa-i? Bine, tu oricum ești absorbe. Mai bun, eu ești mai bun fără apă mine. Sigur că da. Este mai bun. Bă, uite că asta e. Da, așa atunci eu o să deschid super spicy-ul. Wow. Super spicy ramen, what the fuck. Cu aia are gust de ramen, mi-ai scăpat sos în suc. Uai, cum uite cum arată. Nu știu dacă voi vedeți, nu cred că aveți. Uai, e pudră de aia, mă arată la cameră. Da, e pudră de aia de... Ești că e boiaua aia periculată. Chili de ala blestemat. Păi nu gusta, mă. Nu gusta, e gata, mă, nu mai gust, mă. Să-mi da pula că mi-e foame, mă. Mesitul naibii. N-am mâncat așa bunătăți, mă. În Arizdor să nu găsești, mă. Pe toată lumea, mă. Pe toată lumea asta, mă, să așteptăm. Dar oricum trebuie să se facă, să se producă ramenul. Da. Te din frică să mănânci spicy, mă. Mi-e frică cum de ce s-o aglomera masa halul ăsta. Tribețiv la un loc. Dar mie, mă, dăm și mie de n-ai cuvau pasta ăla. E roșie, fut-o Dumnezeu că e roșie. Dacă tot păstă briceta aia... Știi cum ești acum e că? Leit. Leit, dom leit în pula mea asta. Au, nu, bă, nu-i murat în ori. S-a zburat picuri de el, am văzut cum. Au. Și cum e picant? Leit. Leit că e neagră, scoare culoare. Povestea cu leit. E neagră, ia zile leitul. Băi, era cu un prieten, mă duceam acasă de la oricum alt prieten și și cu, o zis către mie, că Teddy, și cum dormi astăzi? Zic, cum? Leit. Cum pula mea dorm tu leit? Puțin ce dorme. Dorme omul leit. Leit, adică... A face sau a se semăna cu altcineva, mă, gen. Te-am văzut cum ai mâncat, dar nu mă aștept și pe mine. N-am mâncat, hai! N-am mâncat, coi! Lui Gollum, my precious! N-am... Oooo-ai! N-am mâncat, coi! Oooo-ai! Ăsta-i peligros, mă! Sempre... Bă, ce om! Zi mai departe! Bă, nu m-ai așteptat să mănânc și eu! N-am ce să zic! Wow. Dacă ai trei inalegi, mai înțelegi cu mâncare. Sempre tu. Da, bun, dar le-ai zis povestea. Zi aia cu cum ai făcut cu ăla cu lei. Nu, dar să-i zic că nici nu știu ce înseamnă. Nu știu, nu. S-a văzut cum o să se cace pe canapea. Nu, am adus astea, că dacă în cazul e picant rău, să mâncăm gura asta. Bă, era asta, nu pot spus cu ăla. Asta e... Asta e numai coniac. Mi-o vei mie să vă mic. Le arunca fursecurile astea și că o să ne spune. Că e rău un pic. Bă, iubi așa ai. Unde ar fi mai rău ce ar fi perfectul, dar noi. Noroc cu ungurii așa face mâncă mai. Așa e? Ungurii, cu curenii ăștia cu ungurii. Da, tătul meu. Mi-a putut Dumnezeu cum e ala, nici nu vreau să văd. Ai negru la dar eu am mâncat din astea, m-am făcut ore Dumnezeu spaus, mă bat Dumnezeu pula mea. Mâncat pe mine dacă mânc un ardei, uite coi, dacă mâncă asta, cred că mă
vomită. Bă, mi-e poftă din rău, rău, mi-e poftă de tine, rău. Rău. Hai că s-o topi și noodle și mi-ai hai să nu mai întârziem atunci. I da? Deci, 2x2 și super spicy, să vedem care e. Bă, vine super spicy, mă. Murim. Murim? Vă rog. Uai, de până acum e saburi. Dar n-am cum să-mi dip, mă. Ce-o făcut Dumnezeu? Vai, morții, uau. Bă, dar m-ar de degetul, nu pot, mă, să țin mâna pe asta. Așa fac trotinete de bord. Bă, nu-i bun niciun fel. Nu-i bun, mă. Ne-am mai zis. Uai. Găsiți un gură de la... E bun, mă, e bun. Uai, cum e, mă. Cu tot Dumnezeu și mâncarea lui ea. Niște de ține. Bă. Uai. Și ce-a fost foarte rău. Că la mine nici nu a apucat să topească ramenul. Și mă ardea la cât e de fierbinte și o tăiam cu dinții. Uai. Hai mă, că nu e așa rău. La mine nu. Așa rău e, mă. Facem schimb să vedem. Nu, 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 nu. Păi hai mă, dar zi. Nu. Dar eu cred că la voi e mai rău, că nu are cum să fie așa. Dar eu îți dau seguri, dar nu. Nu, nu, dar nu, da. Ia și tu, super spicy, eu cred că la voi e mai rău, mă. Nu, dar tu cred că e mai cald. E mai rău? Hai mă, că nu-i picant, mă. Dar mie e mai rău, mă. Nu-i mai rău. Nu-i mai rău. Te-ai convins? M-am apucat să mănânc picant de ceva vreme, nu știu de ce. Chiar îmi place. Și am zis și lui. Și am mâncat, să-mi bag pula, mâncam tot ce mai picant ce există și de la Hot Ones și sosuri și din alea. Și am ajuns la o nuntă de a unui prieten și am mâncat niște ardei. Dar erau ardei simpli, roșii. Să-mi bag pula dacă am mâncat ceva mai picant decât aia la Radu, la nuntă. E cu e mort. No. Care e mai rău? Pula mele mai rău. Dar bune ambele. Și am mâncat niște ardei normali. Cred că erau românești și m-au distrus. Dar asta nu mi se pare așa picant. Bă, să rele, mă. Răi, mă. Ui, mă. Dar nu pot să le iau în gură, că sunt mama, măsii, mă. Mă, ce era fața de nimeni și mine, mă. De bun, mă. Și s-a auzat așa ceva? Noaptea când ești de la biserică. Cum pula mea tu care mâncai picant în continuu? Dar nu mai rezist cu... Arghe, mă! Arghe, mă! Arghe, mă! Nu e așa rău, mă. Băieții ăștia mini. Da! O pula! Ia! Ia! Ce se... Muci! Nu știu! Muci de regrete! Chiar așa rău-i, mă. Voi mințiți, mă. Să-mi bag pula. Stau la masă cu doi impostori. Da. Vreși o să vomit chestia în jumătate de oră. Bă, nu-i adevărat. Mâncă. Mâncă fusec. Dă și mie unul. Ia. Ce fusecul e picant? Nu, dar ajută. Hai, mă, să-mi bag pula. Chiar mă așteptam să fie picant. Că e ultima oră când am mâncat la ăștia, 2X-ul ăla m-o spart. Are picant, mă, ea, mă. Ia ce suge pe ele, mă. Ia cu la masodii. Iau. O tapă, mă, pe ele, coaie. Dar nu e așa picant, mă. Chiar, voi mințiți aici. Mințiți, da, da. Mințiți oamenii. Ne preface, mă. Hai să vedem cum e sucul cu Pikachu. Cu Pikachu. Pikachu vine să vă... Ce pula mea utunat în halul ăsta. Trebuie să-mi suflu nasul, coaie, așa picant, mă. Nu! No. Băieții ăștia exagerează. Da. No, eu am rupt asta, nu trebuia să fie așa, dar să vedem cum e. Fută că e bun, mi-a zis. Dar e bun, mă. La gust e bun. Deci că e cola cu rădăcini.
Stai, că... Ăsta nu e al meu, mă! Mai rău, mă! Uite că am mâncat ăsta și am mâncat 2X spicy ca să-și revină. De ăla e rău, mă, și-o nu-i, mă! Ce spune băutul de aici, Ani? Strângi el. Și ce mai rău? Strângi ce mai rău? Că chiar e limba, mă. Ia că mi-a picat limba cu aia. Sughit și eu înseamnă că a fost picant. Da, uite, le ia pune ochii în cameră, că la mine te uiți. Ni! Așa se prefac ăștia, mă, nu e chiar așa rău, a zis el, mă. Dar chiar nu e chiar așa. Da, da. Storci niște picaci. În gură. A few moments later. Mec puișor. Coai, dar e bun când ești bate bun. Puteți mai bine de atât. Bă, adevărul că am folosit mecul ăla, că tot am văzut și pe Bihoran și pe astea, că blăstăm o mică pe că gălăgie, că de-alea. Dar, no, eu la regim, la 6 dimineața, după nu știu câte romuri, i-am dat un mec puișor de la 2 cu tabasco așa. Dar merg așa un bit. Dar, bă, cel mai important în viață e să n-ai viață, coai. Eu mă ajut de... Diogene, coi, ai auzit de el? Cine? Diogene. Nu. Ce face loc? Ce făcea? Ce făcea? Umorit? Da, umorit acum. E ceva străvechi de la, mă. Ceva străvechi de la. De la după de la ripo. Că s-a numai cu străvechi, cu intelectual vine la mașină. Da, zi-o, intelectual wannabe. Băi, adevărul că... Wannabe. Când a venit, deci fii atent, era un boschetar care... venera viața câinilor, zic, câinii sunt mai buni cu oamenii. Și când... Câinii sunt mai buni cu oamenii. A venit, mă, Alexandru cel Mare, a venit, mă, acela. Era curva armă. Ăla a futut jumătate de planetă, mâncat să-și pula ta și pe aia genii. Aia dacă... Ăla e genii de el și acum. Ăla a fost Genghisan. Ăla, da. Unul dintre, dar și Alexandru Macedon. Ții să cred că mă... Dar și Alexandru Macedon. Ții să cred că mă trage. Oaie, dacă vrei să-ți faci ADN și tu ai de la Alexandru Macedon. Dar fii atent, Diogene, stătea într-un butoi, a zis că nu are nevoie de nimic. Stătea într-un butoi, dar de ce stătea? Așa, a zis ea că nu-i trebuie nimic. Și-a venit Alexandru Macedon în fața lui, dintre cei mai mari cuceritori, și a zis că ce vrei, eu îți îndeplinesc o dorință, și-a zis, ce vrei am să eu să povestesc așa, că-ți bat și că-ți prost. Și-a zis, știi ce-a zis Diogene? Suge-mă de pulă. Trage-te din fața soarelui, că îmi blochezi, îmi faci umbră. Ce coaie să ai. Ce coaie să ai. Dar de ce ziceam într-un butoi, coaie? Pentru că a zis că el nu are nevoie de absolut nimic în lumea asta. Și când și-o dat seama, el era foarte cu minimalismul ăsta, de nu am nevoie de absolut nimic. Dar a murit acum 8.000 de ani, nu știu. Și la un moment dat s-a dus și a vrut să-și ia apă dintr-o fântână, el avea un pocal sau ceva de genul ăsta, un pahar, și a văzut un om care bea așa, din palme. Și a zis, să-mi bag pula, că am ținut paharul ăsta după mie degeaba și a spart paharul și acum și mai liber. Și a băut așa din palme. Nu, așa să n-ajungeți niciodată, frate. Bă, aia, întrebarea mea e dacă a fost îngropat în același butoi în care trăiește. Genghis Khan ăla și pomis după el, coaie, pula, tot făcut ăla și cred că și pula în pământ își băgat. Bă, dar Teddy, uitați-vă, e un pic asiatic așa, Teddy, sigur. Teddy, eu da. Eu Teddy cel mai mare sniper dintre tăți, ascultă-mă ce spune, ăsta îți dă cap prim. Când e război, ăsta îți dă prim cap. Eu nu. Numai așa și Codrin și pam, îți dă un headshot în pula de ceva dracu în pula mea. Cu tăniamul dintre voi, cu tăniamul, numai așa face pam, în pula mea, zice. Nu, dar pe bune, eu țin să cred că îți din neamul de la Genghis Khan. Dar tu ai coaie și din Alexandru Macedon, bă, sunt oameni care mor și are coaie, în primul rând, trăim aici. Dar e ceva ireal în ziua asta să ai coaie. Da. Ce e adevărat? Nu, da. Să n-ar merge să fugeți animale, că nu e frumos. Vă spun eu. Nu că am făcut eu vreodată, da. Propria mea experiență. Bă, imediat sunăm oamenii. Ia zi, hai să zic, facem niște întrebări. Hai să sunăm. Mă, să nu se ducă dracului camera înapoi. Nu mă, că mai am și... Aia s-o stins, uite, că s-o pachetat camera. Am să sunăm pe Demian. No. Baftă, l-ai editat. Dar nu știi că pun de ai 2-3 cadre. Și s-o opri și asta, s-o opri și aia. Dar mai e baterie, mai e baterie. Dar normal că mai am. Dar și dacă e 3 ori, eu le fac de 30 de minute. Da, domnul Teddy.
Am înțeles că trebuie să te sunăm astăzi, că suntem aici la ceva. Da, la ceva videoclip. Demiane! E pe spital. Aragaz pe bere 2 în direi mâncața și pula ta. Aragaz pe butelie? Păi Aragaz pe butelie, făce. Zine 3, 2 strofe, nu, o strofă zine din ultimul album și cât și și album. Hai de pula mea, man. În afară de Boba, în afară de Boba. Hai de pula mea, man. Sau doi conducători daci. Doi conducători daci. Nici eu nu știu cine. Nicio. Doi conducători daci. Eu știu doi. Doi colindători daci? Zamolxes. Doi conducători daci. Zamolxes și Vorbista. E bine? Vorbista? E bună. Nu te îmbură de intelectual care ești tu. Nu, nu pică treaba, spune niște strofe. Dă-mi bazuca ultima lui. Nu știu, mane. Hai mă, găsim, mă. Am încredere în tine. Nu, mă, că m-ai prins la înghesuială, chiar nu știu. Să știu că sunt între doi pereți acum, când m-am dus. M-ai prins la înghesuială. Ești în Tomb Raider? Sunt ceva de genul, da. E sub plăpumioară mâncața și tălpile tale de Frodo. Nu, chiar. Vai, ce m-am spăriat. Au zis că din câteva 6 întrebări. Nu, man, că sunt on call la lucru și când mi-a sunat telefonul, efectiv m-au luat de transpirație. Câte replici au avut cu tremurul din gorj în ultimele 72 de ore? Au, întrebare, ai fut-o pe mine. 5,4. Nu, ai... Câte replici, stai, nu? Replici, câte replici. 50 și... Au avut 450 de replici. Yeah. 540, din păcate. Ai fost aproape. Nu-i bă, oricum o câștigat. Dar din păcate ai fost eliminat. Asta este. Asta este, coai. Mă auzi? Da. Nu, bun. E bai mare. 96. Futunie. Avem, suntem aici cu... Ai azi e cociba aici. Care la telefon, mă? Elisie. Elisie? Mâncața și pula ta... Două întrebări am pentru tine. Care era bun? Câte replici au avut cu tremuri din gorj? Că și 5 beri dacă și... 4. 4? Ești de parte rău, să-mi bag pula. Mai ai încă 536 pe lângă ăla. Bun, a doua întrebare. Câți ani a avut regele Mihai? Când a murit. Când a murit. Da, a avut regele Mihai când a murit. 154. Asta vostru care făceam... Ăla, fratele nostru care venea cu noi la Edison. 93? Aproape fost, ai greșit ambele întrebări. N-ai nici bere, n-ai nimic, că n-am fi bună să ai în continuare. Cu cât o greșit. Dar bă, ai greșit, fii atent așa, la regele Mihai. Au avut 96 de ani când a murit și replicile de la Gorj au fost 540. Te-ai zis 4. Ce dracu s-a dat, doamne. Îți mulțumim foarte frumos pentru participarea la acest concurs. Te rugăm frumos să blochezi numărul după închidere. Dobor, Doamne ajută! Ceau! Acum stai să sunăm pe la, de la mine. Hai de pula mea. Deci vă ferească Dumnezeu de oameni ca noi, da. Cu tremur. Cu tremur și Mihai, astea sunt cele mai tare. Al bui cu aia, stai că sunt pe al bui. Poate doamne, fii căză. 540 și... În Turcia a fost 640. Nu, nu, și ăsta... Și Mihai a avut 96 de ani. Domnule Alboi, bun venit în emisiunea noastră. Astăzi avem două întrebări pentru tine ca să câștigi 10 beri. Ești de acord? Da. Bun. Da. Prima întrebare, domnule Alboi. Câte replici au fost după cutremurul din gorj? 3. Slab. Distanță mare, rău. A doua întrebare, ca să fie cu noroc. Dar zi și răspunsul. Răspunsul la prima întrebare este 540 de replici. Aia e de parte rău, așa. Aia am auzit după notele care le-ai cântat. A doua întrebare e așa. Câți ani au avut regele Mihai când a murit? Regele Mihai? Da. 96. Ai fost mai aproape ca și cu cutremurile, ai câștigat două beri. Care oricum ți-eram dator, cred că de la ultimele evenimente. Ceva de gen. Bă, Clau, mă auzi? Da.
Ești undeva la ceva chef la Radu? Da. Bă, pleacă de acolo. Bă, pleacă, în jumătate de oră pleacă de acolo, că vin mascați. Bă, serios, mă. Ascultă-mă ce zic. Bă, Radu, ascultă-mă ce zic, că în jumătate de oră vin mascați. Să vină, putei, torne, să vină, ca și bă, gata, hai, că nu mai pot eu, bă. Fii atent, suntem aici într-o emisiune, aveți două întrebări să câștigați 10 beri, un fel de toaster și 20 de beri. Clau, tu trebuie să știi. Clau, ești primul care răspunzi. Vai. Vai. Câte replici au avut cu tremură din gorj? 69. Ăla-i Radu. Radu, tu așa-ți rândul, lasă-l pe Clau. Ce cu tremur, dar nu? Au avut ce? Cu tremur din gorj, coaie, câte replici au avut? La Olteni, cu tremur de la Olteni. Cu tremur de la Olteni, câte replici au avut? Da. Două. Uai, te ce mai slab între tăți? Bun, a doua întrebare, ai greșit prima. Au avut 540. A doua întrebare e așa. Dar nu am știut că a fost cu tremur. Nu aș știut nici cum a fost cu tremurul, scoaie. A doua întrebare e așa. Fii atent că 10 beri în joc, Clau. Dar trebuie cu tremur, mă, ce? Nu, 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 am terminat cu tremur. Acum vine următoarea întrebare. Câți ani au avut regele Mihai când a murit? 104. Bă, e cel mai aproape. Da, au avut 96, coi. Fute, ghețare. O, își parte. Bă, Radu, au auzit întrebările. Da. O răspuns el, da. Hai să dăm... 560 de replici. 540. Mă, e pula mea, de când știrea care a căutat. Hai să găsim aici. 6x6. 6x6, Radu. 6x6. De ce vezi și când trebuie să nu, nu mai le dai, că trebuia să le câștigați voi, dar nu le-ați câștigat. Ce le-ați? Radu-i dentist, îmi pun. Radu, 6-6. 4-9. Ăla-i 7-7, mâncați aș pula ta, nu-i 6-6. Prima întrebare greșită. Zic, în ce ați încheiat primul război mondial? În ce an s-a încheiat primul război? În ce an s-a încheiat primul război mondial? Ce întrebare ți-a dat? Da, e întrebarea mea. Da. În 46... În 46 a început al doilea mâncat sau pula ta. În 18, în 1918... S-a încheiat al doilea. S-a încheiat al doilea, da, în 40. În 1918 a început primul război mondial. Bă. Clau, 101, 102, fac 26. Bă, mulțumim frumos de participare, ați greșit amândoi. V-aș și tot la concert Bazooka în 31 pe vinerea la Casa Tineretului în Oradea. Apă gratis, apă gratis, asta te rămâne. Apă gratis, de la robinie, de atât de lume. Mă zic cum v-a dat, știu. Ne vedem acolo, mă. Ne vedem. Ba, dracu, noi filmăm, se încheie la studio în cimitir, în pula, nu unde să vin. Sunt pe Vali. Ai, ia, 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 da, și când s-a încheiat al doilea, în 45. Cred. Atunci s-a încheiat al doilea. 45. Vali cu femeile, nu, nu. Nu răspunde. E cu pizdele, nu, nu. Six Vali. Six Vali. Sunt pe ce, pe Vali? Cu Vali. Pe Vali, să cu video. Fute-l, doamne, că mie nu mi-a răspuns. Băgă-ți-l pula! Bună seara, domnule Teddy. Dar să-ți fută Dumnezeu. Se bea în această seară. Bună seara, Vali. Avem două întrebări pentru dumneavoastră. Desigur că da. Deci, prima întrebare. Când s-a încheiat primul război mondial? 1918.
Bravo! Nu, primul! Nu, dar nu vorbim cu primul. Dar nu vorbim cu domnul ăla deștept de la masă, cu tine, Vali. A, nu Vali răspuns. Nu, nu e Vali. Da. Nu, atunci fii atent. Da. Nu când s-a încheiat, ci când s-a încheiat România cum îi zice, mă? Chestia aia de o aia unire. Nu știu că să fac. Nu știu că e viață. România la un moment dat s-a încetat când începe ea România. S-a încetat neutralitatea. Când a fost? În primul război mondial. După 1916. Ce-o șoptit, i-am auzit. Și eu știu că e 1916, da, e. Bun, foarte bine, Vale. Când a început al doilea război mondial? Al doilea război mondial a început în... Uite cum se uită. Nu te mai uita, băgați-i pula! Nu mai șoptiți, gata. Când a început, când s-a terminat al doilea război mondial? 39 și s-a terminat în 45. A început în 39, s-a terminat în 45. Vali, din păcate, ai pierdut în seara asta. Trebuie să dai la sec ceai în pahar. Mie la cameră. Asta? Da. Mai e, frate. Îl dau. Dă-i la sec. Da, da. Gata, s-o dat. Bravo, Vale, ai pierdut. Mulțumim frumos, o seară frumoasă. De ce am câștigat? Am câștigat ceva? De ce am câștigat? Ai câștigat o pulă, Vale. Ba, adu lemne, Teddy. Adu lemne. Dar mai am o întrebare, Vali. Când a început marea criză economică din America? Marea criză economică în America? În 1967. Nu e adevărat. No, deloc. Dar tu de unde știi întrebările astea? Păi eu îți pun întrebări din câte știu eu, că de aia-s bulangiu, știi că eu știu răspunsul și eu... De unde știi așa ceva? Sunt curios. Eu-s bulangiu, Vali. Ți-a plăcut istoria de mic. Și, Vali, mai am o singură întrebare pentru tine. Sunt toxic ca fluxul lunei? Toxic ca fluxul lunei? Aia cum mă întorc din cosmos pe oxigen, vin la sonde. Nu. Ce era, mă? Sunt toxic ca fluxul lunei? Noxe. Ba da, Vali, ba da, mă. Noxe, mă, da, mă. Na bun, pentru că n-ai fost suficient de încrezător. Încă o întrebare. Clarios șamanul, clar eu sunt? Vraciu. Hai, mă. Vali. Hai, Vali, mă. Te-ai dovedit, mă, Vali ăsta, mă. Eu sunt Vraciu, mă. Bine, Vali. Se vede după oale, ăla, șerba frunte, i-am văzut-o. I-am văzut-o după oale, pula mea. Bine, Vali, distracție. Doamnelor și domnilor, noi suntem foarte treji, nu vă luați după noi. Suntem și mai treji oameni. Bă, ar trebui să luăm oala asta. Sună pe Radu? Da, Radu, la vii următor. Și pune ăștia telefonul să meargă difuzorul către el. Aici, dă-i pe difuzor. Trebuia să pun boxele active. Spune Revelio. Revelio. Să trăiești, domnule, avem două întrebări pentru tine. Sunteți într-o emisiune foarte importantă la ora asta. Așa. Aveți ghinionul să avem numărul dumneavoastră în contactele noastre. Șans că avansăm. Prima întrebare. Câte replici a avut cu tremurul din Gorj? Nu știu, peste 400 ceva. E bun. Ești deștept, Radu, să-mi va pula. Maxim câte? Ca maxim câte? 500, zic. Acolo, ești bine, bun. A doua întrebare. La ce vârstă a murit Mihai, mă? Petre. Regele Mihai, mă. Nu Mihai Petre. 92, cred. Aproape, bă, stai ce nu ai aproape îndrept. E deștept. Da, e calculat. El lucrează în IT, în club. Eu am zis că mai bine nu sunam, că știam că știe. Că știam. A treia întrebare, du-te-i pula mea că te greșești una. Câte albume are Bazuca? Câte albume are Bazuca? 1, 2, 3, 5? Oh! Oh!
pula. A patra întrebare, fătute, n-are păzut. Dar de-aia odată berile, mă. Prin telefon te bat, mă. A patra, fii atent, a patra întrebare și cea mai grea întrebare în pula mea. Câți cai sunt în Hamas? Nu, l-a ascultat, nu l-a ascultat pe Teddy. Când a început al doilea război mondial și când s-a încheiat? În 39, cred că... Futu-te, n-ari, poți să te fut, ai 10 pierdute. Și când s-a încheiat, Radu? În 46. Da, are dreptate, 45. O nimerit. Bă, du-te în pula mea, 10 beri, să suși pula, să nu mă mai suni. Tot tu l-ai sunat pe el. Până la următoarea cabană sunt nu-ți bă, Radule. Ești în Aragaz pe BR2. Radu, ești, nu ești cu Demian, nu? Nu. Eu fi zis întrebările. Deci nu sufli sau ceva, că tu ești deștept, dar... Dar ești chiar așa. Nu. Bun. Bine. Bine, Radu. Mulțumim frumos, domnule. O seară frumoasă să aveți în continuare. O seară frumoasă în continuare. Pe spin. Vă dorim tot bine de lume. Bă, cine știe, bă, Radu, așa ne-a dat după alta, băi. Am așa și a 39, 46 și dar la mașină. Radu era bat și zicea chestia bine, asta. Bine, mă, dar Radu, eu vreau să mai tii în Cluj. Da, Radu, e clujan, mă. Domnule Laza? Da. Vreți să cumpărați niște sandale? Ce? Avem 4 întrebări pentru dumneavoastră ca să câștigați 10 beri în emisiunea noastră. Sunteți de acord să răspundeți? Da, nu. Cum nu? Ba da, auzi și pe mine. Ba da. Încep? Zic un pic. Trezirea. Când a început primul război mondial? 1914. Bun. Când s-a încheiat? 18, greșit. A doua întrebare. Câte albume are trupa Bazooka? Nu știu, bă, n-am spus muzică. Eu stau și mă uit cum pornesc camioane vechi. A treia întrebare. Câte replici au avut cu tremur din gor? 4.000, sunt Târgu Jiu, bă. Nu contează unde ești. Câte replici au avut? Ultima întrebare. Când a început al doilea război mondial și când s-a încheiat? 39-45, zice. Blană, ai câștigat. 10 beri, nu știu cine pula mea, o să ți le dăm. Cândva ți le dăm și berile alea de le pula mea. Îți trebuie altfel. Altfel? Nu m-am angajat în greșeală. Vă, mai am o întrebare pentru tine. Zi-mi doi conducători... Auto. Auto. Eu și tata. Ai câștigat și la asta. Conducător român... Dă-ți seama, cum pula mea le zice? O români. Nu o români, măi. Ce să ia o români? Conducător daci. Conducător daci. Ce să ne urăm? 2. Decebal și Burebista. Bun, e bun și Burebista. Da, mă, bată Dumnezeu, eu am uitat de el. Na, bravo, mai câștigat de și noi. Primul război dacoroman. Primul război dacoroman. Au. Nu, mă, primul... Să vezi, sincer, să vezi când ai bun. Primul război dacoroman. 101-102? Cred că el știe. Cred că ai zis-o bine, mâncă. Nici noi nu știm, că te-am întrebat. Am zis am de dragul emisiunii, te înfundăm, dar n-am reușit. Tu te-ai pula mea să dormi. Pune-te să dormi. Îți mulțumim frumos pentru răspunsuri. Oricum n-am numărul tău în agenda, n-o să câștigi berile alea în viața ta. 101-102. 101-102, bă. Hai să mai zic eu, ultimul președinte de culoare... Nu. Din America. Zi, ăsta. Barack Obama. Futu-te, n-aripul. Trebuia să vezi în Africa. Mai, încă una. Încă una.
făceai ultimul rege al Scoției, ăla mă, Forest Whitaker, nu? Futu ce la riposte, eu nici o nu știu de astea, stai mă leacă. Alexandru Ion Cuza, când a unit cele două principate? Când a unit cele două principate Alexandru Ion Cuza? Pune la mea, să-mi știu, dar se pare că-s moldovean, mă, doare pe mine. Mă, du-te, mă, gata, mă, du-te să dormi. Mulțumim frumos pentru interviu, noapte bună. Asta-i prost, mă, s-o știu și n-am și noi. Bă, da, mă. Dar nu mai da de așa. Și n-am și noi și m-ai întrebat tu pe mie, zi-ți bun. Fii atent, îl sunăm pe Sesu. Îl întrebăm când a fost împușcat. Și când a ieșit, când a fost Sesu. Când am fost împușcat. Bigi, izi autopark, pe bune. 94 și 97. Da, da, ce dată? 9 martie. 9 martie a fost 97, Bigi. Bigi și Tupac, nu mai știu când. 14 septembrie. Septembrie a fost. Nu, 13 septembrie, 96. Da, ține minte astea dacă tu le știi. Și după aia... Hai să vedem. Care îți întrebăm pe Sesu? Tupac a fost împușcat cu o vină. Și îl întrebam pe Sesu, în ce an a fost împușcat 50 Cent de 9 ori. Nu. Ia nu știu nicio. În anul 2000. Eu asta știu. Anul 2000. A, anul 2000. Sau și după aia îl întrebăm și de pe cel mai des. Dar îți zic sigur, dar știu și eu. În 2000 și după aia, adică poate, nu știu. Mă verificați voi. Și după aia cel mai de succes album de la 50 Cent, Get Rich or Die Trying 2003. Bun. Eu ta știu, eu ta... Întreb tu, că eu pe mine m-ai pierdut deja. No, bun, eu la Biggie și-o că a murit mai târziu ca Tupac, 97. Păi ce bun era box, ai avut. Este bunagică, stăm aici cu Google-ul. Glu-glu. Da, glu-glu. Glu-glu-glu. E ora 12 noapte. Nu, ui. Bună seara, domnule Sesu, avem 4 întrebări pe dumneavoastră. Ia, filmați în Răcioa. Da, exact. Sunteți pregătit? Da. În ce an o scos Eminem primul album? 1996. Și cum se numele? Infinite. Bravo. Prima întrebare. A doua întrebare. În ce an a murit Tupac? Cu dată, cu dată. 96, 13 septembrie. Bun. Biggie? A doua întrebare. Când a murit Biggie? A treia. De ziua lui Codrin, în 97. Așa se răspunde, domnilor și domnilor. Primul război mondial. Când a început și când s-a terminat. Anul. Aici e bai. Aici mai spart. S-a terminat în 1918, mi se pare, dar... Și când a început? Nu știu când a început. 14? Eram mic, bă. Erai mic. Bun, te iertăm cu întrebarea asta, că ai răspuns foarte rapid la alea. Zi al doilea. Al doilea s-a terminat în 45, a început în 38. Sigur. Ești acolo, oricum ai 10 beri. Ai 10 beri din partea bazuca, mâncața și pula ta. Hai să-ți mai dăm o întrebare și ca să scoartem cumva treaba asta la capăt, că nu-i bine. Câte albume are bazuca? O, și te-am întrebat. Câte albume are bazuca? Ce mai spate ai, stai. Asta nu, e greu. Sensu. Da, ce? Nu, au zis-o bine, au zis-o și pe aia. Următoarea întrebare de la Codrin. Câte albume avem fără Sensu? Asta că eu pe culorile știu, roșu, verde. Autist. Trei, da, ai de tajă. Hai, mă, stai. Sensu, numai un pic, dacă ne mai poți aștepta să ne mai gândim la o întrebare, să te îngropăm. Na bun, stai să ne gândim. La câți ani a murit regele Mihai? La mă murit, de ce, nu? O, dar nu mă interesează, la câți ani a murit mă interesează. Dar nu știu, un pic mai bătrân ca Iliescu, cred. Iliescu încă trăiește. Dar nu-i bai. Am 90 și cât? 98. Ai fost foarte aproape, 96 cu aia le-au răspuns, n-ai ce să le mai. Sesu, ești campion. Ești campion pe episodul ăsta te conduci până acum. Așa. Da, bun, Sesu, dacă mai ai răbdare să-ți mai punem o întrebare, să o uneltim aici, să poate nu răspunzi. Ia, mai pune întrebare. Să ne gândim. Ce până la mine întrebare putea să-i pune la Sesu? Care a fost prima mea femeie? Da, ai futu-te, Narin! Că și eu am uitat-o, bă! Du-te, mă! Ai 20 de beri să-mi moră, dar... Sensu, ești campion! Gata, e luat pătăți în pula mea!
Fă-te din aripă, nici eu am uitat. Am crezut că era Larisa să care pula mea. Bine, Zesu. Bravo, Zesu, ne auzim pe la concert, îi dăm niște veri. Să treci mâncața și pula ta e rupătăți. Noapte bună. Noapte bună, ceau. Coilu dat-o, bă. Bă, nici eu n-aș, eu m-am gândit când am întrebat-o. Cultură proprie. Bă, eu când, când am întrebat, m-am gândit pe care era prima femeie. O zis, și coaie. La, ca supa. Îmi vine, mie să-ți sun din nou acum. Da, să-l întreb și eu despre viața mea. Potim zice. Bă, cred că trebuie să sun și eu. A venit ziua în care plecăm acasă, în acea zi. Bă, bă, stai mă că vin și eu. Aici este Vivi, doamnelor și domnilor. Te rog frumos să ne spui ceva. O dificultate. Te rog frumos să ne spui două vorbe despre vlogul acesta. Că tu îl închei, ai onoare. Viața mea, iubirea mea e aici, e la volan. Dar nu se văd luminile de mers și de sos. O să plec, mă. Da, mă, normal. Bine ați venit în Welcome to my Cribs. Bă, dacă vrei să faci ceva în viață, faci școală, pula mea, nu așa ceva. Asta nu-i bine. Asta nu-i bine, coaie. Bă, dar curat e. Asta filmează încă? Bă, asta e măcai. Nu mai este pită de aia. Am mâncat-o eu de dimineață. Mi bananele, bată-le Dumnezeu, cum le-am văzut. Bananele, mă. Bă, gata, s-a terminat vrăjala aici, ni. Mâncăm frumos toți. Gata, vrăjala, mâncați aș pula ta, e gata. Dar cel mai mult pe lumea asta am iubit hip-hop-ul. I don't give a shit. I don't give a, I don't give a shit. I don't give a shit. I don't give a, I don't give a fuck. Alo. Nu gimbal limit reached. Știi cum e aia?